Good morning. Bună dimineața! How are you feeling today? Cum vă simțiți azi? I was meditating this morning before Camelia collected me. Meditam dimineața înainte să mă ia Camelia And just tuning to these beautiful flows of consciousness that are everywhere, we can all access in silent stillness. și mă acordam la fluxurile astea frumoase de conștiință pe care le putem accesa oriunde când ne relaxăm în liniște. And just feeling like you all are, how quickly things are changing in our world. Și simțeam, la fel ca și voi, cât de repede se schimbă lucrurile în lumea noastră. And the sensitives among you have felt this for so long. Și cei sensibili dintre voi au simțit asta de mult timp. You know, so much was triggered in 1987 with the harmonic convergence. Știți, atât de multe lucruri au fost activate în 1987 cu convergența. It was an alignment, a planetary alignment that also brought in a lot of higher energies to Earth to answer people's true heart calls. Era o aliniere planetară care a adus foarte multe energii pe Pământ ca să răspundă chemărilor din inimile oamenilor. And it was also a time in our planetary evolution where many dimensional doorways were opened. Și era un moment din evoluția noastră planetară când s-au deschis multe uși dimensionale. Opening within us through our body of light, through our chakra systems. În interiorul nostru, în corpul de lumină, în sistemul de chakre. And opening in the power points, the sacred places all around the world, which you have some very strong ones in Romania. Și în locurile sacre, punctele de putere de pe planetă, din care aveți multe puternice și în România. You know, I always share with people how much I love coming to Romania. Eu mereu le spun oamenilor cât îmi place să vin în România. And people always say to me, why? What's so special with Romania? Și îmi zic, de ce e așa special acolo? And I know, as you know, there's many things that are special here. Și știu, la fel ca și voi, că sunt multe lucruri speciale aici. One, the sacred power places that you have. Și locurile de putere pe care le aveți, locurile sacre. That some of them are connected to all the pyramid structures around the world. You have some powerful ley lines converging here. Dintre care unele sunt conectate cu piramidele și alte centre de pe pământ. Aveți linii ale pământului puternice aici. But also for me, I came in just a few years after the whole Ceausescu reality and that change. Dar eu am venit aici la scurt timp după realitatea lui Ceaușescu și asta s-a schimbat. And it's so interesting when people have been denied their right for open expression of their true nature. Și e așa interesant când oamenilor li se neagă libera expresie a naturilor adevărate. They just go deep and silent. Și intră profund înăuntru lor, în liniște. And that's what has happened here and in many Eastern Bloc countries. Și asta s-a întâmplat aici și în multe țări din blocul comunist. Also in Russia. La fel și în Rusia. Just because we're denied something doesn't mean we can't still do it. Doar pentru că ni se refuză ceva, nu înseamnă că nu putem să facem asta. But it goes deep. Și intră în profunzime. There's a lot less of this. E mult mai puțină vorbărie. And a lot more deep inner communication. Și mult mai multă comunicare internă profundă. Deeper prayer. Rugăciuni mai puternice. Deeper communion. Comuniune mai profundă. Open hearts. Inimi deschise. A lot more surrender. A lot more sincerity. Mult mai multă sinceritate și mult mai multă predare. And all of this tunes us more deeply to these channels that are giving us this experience of pure life. Și toate astea ne acordează mai profund cu canalele care ne dau experiența vieții pure. So for so long we've had all these triggerings throughout our evolution as a species to bring us back into deeper connection with the truth of who we are. Și așa mult timp am avut toate aceste provocări în evoluția noastră ca și specie care să ne aducă într-o comuniune mai profundă cu ceea ce suntem. From the time of Buddha,
de pe vremea lui Buddha, all what came through with the Upanishads in India over 5,000 years ago with the Bhagavad Gita. de pe vremea Upanishadelor, Bhagavad Gita, acum 5.000 de ani în India. And before that, of course, we had our Chinese friends experimenting with Qigong. Și înainte de asta au fost prietenii noștri chinezi experimentând cu Qigong. And they found 6,000 years ago Și acum 6.000 de ani au descoperit that the more time they spent in Mother Nature, că dacă petrec mai mult timp în mama natură, with the practice of moving energy through Qigong, cu practica lor de a mișca energia în Qigong, that they naturally lost their physical, emotional, mental, and spiritual hungers. își pierd foamea mentală, fizică, emoțională și spirituală. And so you had recorded cases of these beautiful Qigong masters just transmissioning the most amazing energy. Și sunt cazuri înregistrate ale unor maestri minunați de Qigong care transmit energie. And over time they have said things that it's harder for them to hold this practice when in the middle of noisy, smelly, polluted cities. Și de-a lungul timpului au spus acești maestri că e mult mai greu să-și mențină practica în orașe poluate și zgomotoase, Because their field of practice has been so connected to the beauty of Mother Nature and bathing in all the negative ions of Mother Nature. pentru că ei simt că practica lor înainte era atât de conectată cu mama natură și cu ionii negativi ai planetei. And when I was a child, I spent my life climbing trees, living in caves. Și eu când eram copil îmi plăcea să mă cațăr în copaci, să intru în peșteri. I came from a very large family, a lot of love, but a lot of noise and busyness. Provin dintr-o familie numeroasă, era multă iubire, dar și foarte multă zgomot And și gălăgie. I naturally found myself called to be in Mother Nature. Și în mod natural mă simțeam chemată să fiu în natură. Always in trees or finding caves. Mereu în copaci, căutam peșteri. And of course, when we all look at our history in linear time, everything makes sense. Și când ne uităm la istoria noastră în timp liniar, totul are sens. At the time, it's just the answering of a heart call. Dar la vremea respectivă era doar răspuns față de chemarea inimii. And then later you look back and you go, now it makes sense. Și peste ani, când te uiți în trecut, spui, acum înțeleg. And as a child, like many, I found so great peace being in trees and being in caves and being with Mother Nature. Și copil fiind, la fel ca alții, găseam foarte multă pace fiind în copaci, în mama natură. It was like there the body could just go, Și atunci corpul meu se putea relaxa. And I didn't realize at the time that that was because the body was in a field of negative ions. Și la acea vreme nu-mi dădeam seama că era datorită faptului că se afla corpul meu în ioni negativi. What you call high prana, high chi. Ceea ce se numește un chi înalt, o prana curată. Cities are generally a collection of positive ions. Și în orașe, în general, sunt foarte mulți ioni pozitivi, And so they have a different effect on the body. care au un efect diferit asupra corpului, Especially if we're in the game of absorbing energy. mai ales dacă jucăm jocul de a absorbi energie. So for me, in our practice, we've learned to be able to be anywhere in any situation, regardless of whether it's filled with negative ions or positive ions, and just feel fabulous anyway. Pentru mine, în situația mea, am învățat prin practica mea să pot să fiu în orice situație și să mă simt fabulos, indiferent unde aș fi. And so as we've shared for so long with so many, we need to flip our realities out of this I absorb energy and into this I radiate energy. Și așa cum v-am mai spus înainte, avem nevoie să ne schimbăm realitatea din a absorbi energie către eman energie. You know, you can imagine when you live the sort of lifestyle we promote. Poți să-ți imaginezi când trăiești stilul nostru de viață. And we'll touch a little bit more on this morning for our new ones here. Și vom povesti mai multe despre asta dimineață pentru cei noi. But one of the byproducts of a particular spiritual lifestyle that we promote is that we get very, very sensitive to energy.
Unul din efectele secundare al stilului de viață pe care îl promovăm e că devenim foarte sensibili la energie. How many of you here are incredibly sensitive to energies? Câți dintre voi sunteți deja foarte sensibili la energie? It's a natural byproduct of the way we live our lives. E un efect secundar natural față de felul în care ne trăim viața. As we've shared over the years, we have to be careful that sensitivity doesn't perpetuate separation and duality. Am spus de-a lungul anilor că trebuie să fim atenți ca sensibilitatea noastră să nu creeze dualitate și separare. Because in duality we're so good at labeling. Căci în dualitate punem foarte repede etichete. And while we've talked about this a lot in the past, here I know for some of you, the new ones with me, you've raised questions with me yesterday. Și știu, am spus și în trecut, dar pentru cei noi ați pus întrebări ieri about darkness and evil and negative forces. despre întuneric și rău și forțe negative. And of course that's just remnants of our conditioning from being deep in church culture. Și bineînțeles, astea sunt rămășițele condiționărilor noastre din culturile religioase. But it is true that all these pulsations do belong in duality. Dar e adevărat că toate aceste pulsații aparțin dualității. We've created so much in the realm of duality. Am creat atât de mult în tărâmul dualității, But it's also true we have the opportunity to just fine-tune ourselves into a different channel, a different movie of reality. dar în același timp avem oportunitatea să ne acordăm la noi frecvențe ale realității. And many of you have done that. Și mulți deja ați făcut-o. Someone came to me yesterday and told me they follow the teachings of a particular Indian yogi and it's made them very, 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 very happy. Cineva a venit ieri și mi-a spus că urmează învățăturile unui anume învățător indian și că asta îl face foarte, foarte fericit. And that's what's so beautiful about the availability of so many different flows of wisdom. Asta e foarte frumos că sunt disponibile atâtea fluxuri de înțelepciune. We gather that which feels right for our hearts. Și le acumulăm pe cele care ni se potrivesc în inima noastră. We apply the things and keep applying the things that really work for us and the rest we let go. Și aplicăm lucrurile, le păstrăm pe cele care chiar funcționează pentru noi și restul celorlalte le dăm drumul. But it's so interesting in our spiritual lifestyles or our choices when we can say, well, I'm so sensitive, I can't do this, I can't do that. Dar e foarte interesantă viața noastră spirituală când suntem sensibili și spunem, sunt sensibil și nu pot să fac asta, nu pot să fac pe cealaltă. I can't be in shopping malls, there's too much crazy energy. Nu pot să merg în mall-uri, e prea multă energie. I can't be in polluted cities, I have to live in the country. Nu pot să stau în orașe poluate, trebuie să locuiesc la țară. I can't spend time with negative people, they drain me. Nu pot petrece timp cu oameni negativi, mă steacă. And that's an interesting reality. Și asta e o realitate interesantă. But what if you have a different attitude of I am plugged into this limitless source of endless love and wisdom and power, it's my body of light. Dar cum ar fi să aveți o atitudine diferită? Eu sunt conectată la această sursă infinită de putere și este corpul meu de lumină. As I walk through this world, Și pe măsură ce umblu în lumea asta, the radiations of this body of light nourish me on all levels. radiația acestui corp de lumină mă hrănește la toate nivelurile. Always radiating, vibrating through me physically, emotionally, mentally. Mereu radiază și vibrează prin mine fizic, mental, emoțional. It's my stabilization. Este stabilizarea mea. And because of the strength of these radiations that I feel and recognize in meditation, Și datorită puterii acestor radiații pe care le simt și recunosc în meditație, this radiation goes way beyond me, out through the pores of the skin, and it radiates all through this world. această radiație este prin mine, prin porii pielii și radiază în întreaga lume. Or maybe just 10 feet out. Sau poate doar 10 metri în jur. But either which way, it means that through these radiations, I can be anywhere, in any situation. It's all okay. Dar în orice caz, această radiație mi asigură posibilitatea de a fi în orice situație cu oricine și e ok. You know, no need to judge. Fără să am nevoie să judec. No need to be on alert for negative energy projections. Sau să fiu în alertă după proiecții negative, vampiri energetici. Because we know that everything that is magnetized to us has stepped into our energy field for a reason. Pentru că știm că tot ce este magnetizat spre noi a venit în câmpul nostru cu un motiv.
And even that reason doesn't need analysis. Și inclusiv motivul acela nu are nevoie de analiză. Because we're at a point in consciousness now where we can just be still. Pentru că noi suntem într-un loc în conștiință acum în care putem să stăm nemișcați. Be with the breath. Să stăm cu respirația. And it's amazing how much these radiations are absorbed by those who need that frequency mix. Și e uluitor cât de mult sunt absorbite aceste radiații ale noastre de cei care au nevoie de acele frecvențe. One thing we didn't mention yesterday Și un lucru pe care nu l-am pomenit ieri is that now as we meet, e că acum, când ne întâlnim, because of the consciousness that's in our world now, datorită conștiinței care e în lumea noastră azi, because of this continuing influx of such amazing energies of nourishment for us all from the multidimensional worlds. Și acestui flux continuu de energie hrănitoare pentru noi toți din lumile multidimensionale, Every time we meet somebody, de fiecare dată când întâlnim pe cineva, there's an automatic file exchange. există un schimb automat de informații. So here I am and here's Gabriela. Deci aici sunt eu și aici e Gabriela. We've been magnetized into each other's field. Am fost magnetizate una în câmpul celeilalte. We feel each other's energy. Ne simțim energiile reciproc. But we're not destabilized by any transmission because we're anchored in our pure nature. Dar nu ne destabilizează orice transmisie pentru că suntem ancorate în natura noastră pură. And all we may want to do is just smile. Și tot ce poate vrem să facem este să zâmbim. But on another level, the radiations of my body of light La un alt nivel, radiațiile din corpul meu de lumină are interacting with her radiations. interacționează cu radiațiile ei. And we automatically file share, Și în mod automat facem transfer de fișiere, like in a computer. ca și la calculator. We're file sharing. Facem transfer de fișiere. Like packets of information that I carry are skipping into her fields. Sunt pachete de informații de lumină pe care le port eu și care merg în câmpul ei. Her light body is automatically drawing to it anything that's of value in my body of light, like that. Și corpul ei de lumină automat absorbe din corpul meu tot ce e valoros pentru corpul ei. Așa? Isn't that nice? Nu așa că e frumos? Because we live in this giant, loving, powerful, intelligent matrix that's like a computer. Pentru că trăim în această matrice uriașă, puternică și inteligentă, ca un calculator. So I don't have to spend years studying the things she studied. Și atunci eu nu trebuie să petrec ani de zile studiind lucrurile pe care ea le-a studiat. She doesn't have to spend years studying the things I've been tuning to. Și ea nu trebuie să mai petreacă ani de zile studiind lucrurile la care eu m-am acordat. If there's anything relevant for both of us, Dacă e orice relevant pentru amândouă, right now there's an immediate light body file exchange. imediat, chiar acum este un schimb de la corpurile de lumină instantaneu. Isn't that interesting? Nu e interesant? It's a higher light science evident on Earth. E o știință a luminilor înalte, disponibilă, evidentă pe pământ. What's so wonderful is then it can come back just to the breath. Și ce e minunat e că totul se poate rezuma la respirație. We can have less of this Avem mai puțin, and more just heart connection. mai multă agitație mentală, mai multă conexiune la nivelul inimii. Everybody who comes into our field, Și orice persoană care vine în câmpul nostru, there's a silent file exchange happening. cu fiecare e un schimb tăcut de informații. Like packets of information Pachete de lumină, de being informații, transferred. se transferă. Isn't that nice? Nu e frumos? I like it. Îmi place. Now, for some of you, you're locked into very particular realities where all you're interested in is the teachings of the Christ. Pentru unii dintre voi sunteți consolidați într-o realitate foarte specifică. De exemplu, vă interesează doar învățăturile lui Hristos Or Buddha. sau ale lui Buddha Or an Indian guru you're connected with. sau ale unui guru indian cu care sunteți conectați. But as we've always shared with you, it's so nice to know that there's no mystery in divinity, there's no mystery in spirituality. Dar așa cum v-am mai spus, e foarte interesant să știi că nu există un mister în divinitate sau în spiritualitate. It's just a science, E doar o știință. a higher light science. O știință mai înaltă a luminii. Everything flows with mathematical coding and formula.
Și totul curge cu coduri matematice și formule. And this is why we acknowledge that the only thing that travels faster than the speed of light is the speed of thought. Și de asta am recunoscut că singurul lucru care călătorește mai repede decât viteza luminii e viteza gândului. And we've witnessed in expanded states of consciousness in the higher realms how you have a thought, it instantly manifests. Și am observat în stări mai profunde de conștiință că atunci când ai un gând se materializează instantaneu. And now many are witnessing this on earth. Și acum mulți observă asta pe pământ. How many of you are finding you think something and virtually instantly it's before you coming into manifestation? Cât de mulți ați trăit experiența asta? Vă gândiți la ceva și imediat se întâmplă în viața voastră. Hands right up. Mâinile sus. Yes, because the veils between the realms are becoming thinner and thinner. Pentru că vălurile dintre tărâmuri se subțiază. So, thank you. So this morning we'd like to just begin with just the most powerful thing we all have. Dimineața aș vrea să începem cu cel mai puternic lucru pe care îl avem toți. The thing that unifies us. Acest lucru care ne unifică. This thing that we're built with. Cu care venim înnăscut. To experience all the dimensions and all the magic of all the realms. Ca să experimentăm toate dimensiunile și toată magia tuturor tărâmurilor. And that's our breath. Și asta e respirația noastră. And you notice in this quiet time of meditation. Și ați observat în liniștea meditației. Your system will reveal to you so often who your current boss of your system is. Sistemul vostru vă va arăta instantaneu cine este șeful actual al sistemului vostru. Because you'll find the monkey mind won't like it. Pentru că o să descoperi că minții maimuță nu-i place. As all meditators know, the monkey mind likes to be the boss. Cum știu toți meditatorii, mintea maimuță vrea să fie șef. It loves to distract you in meditation. Să-ți distragă atenția în meditație. You're sitting there just surrendering to the power of that which is breathing you. Stai acolo și te predai puterii acelui lucru care te respiră pe tine. And suddenly the mind is there going, oh, I wonder what time we'll have for lunch. I wonder what I'll eat. Dintr-o dată, mintea zice, mă întreb cât o să dureze pauza de prânz și ce o să mănânc. Or I wonder what my husband's doing or my children. Sau mă întreb ce face soțul sau copiii. I forgot I've got this to do at work tomorrow. Vai, am uitat că am asta de făcut la slujbă mâine. And what's so beautiful is we know that, again, whatever we give our attention to is going to become stronger. Și ce e frumos e că știm, la orice lucru ne concentrăm, va deveni mai puternic. And sometimes these thoughts are important. They need attention. Uneori aceste gânduri sunt importante și au nevoie de atenție. Because great clarity and resolution can come in meditation as well. Căci poți obține și multă claritate și soluții în meditație. But what I love is when the mind really serves us. Dar ce-mi place mie atunci când mintea chiar ne servește. And we go deep, deep with the breath. Și intrăm în profunzime cu respirația. At some point, as many know, la un moment dat, cum știți mulți, all of this external reality just disappears. Toată această realitate exterioară dispare. And another dimension, frequency, reveals itself. Și o altă dimensiune și frecvență vi se revelează. You'll feel it coming as a current of peace. O simțiți cum vine ca un curent al păcii. It may go deeper from there as a pulsation of pure love. Poate să meargă mai în profunzime de acolo ca o pulsație a iubirii pure. And when that love starts to vibrate through your whole body, și când acea iubire începe să vibreze prin tot corpul, we have the ability just let go and dissolve in that love and be reborn. Avem abilitatea să dăm drumul și să ne dizolvăm în această iubire, să fim renăscuți. Because of that which we're bathing in. Datorită acelui lucru în care ne scăldăm. And this love nourishes us on all levels, as you know. Această iubire care ne hrănește la toate nivelurile, după cum So it's știți. a wonderful exercise that we suggested yesterday. Și e un exercițiu minunat pe care vi l-am sugerat ieri. For those of you who haven't yet fully dived into the pulsation of the purest loves that gave birth to creation.
Pentru toți cei care încă nu v-ați scufundat total în cea mai pură iubire care a dat naștere creației. We mentioned yesterday that I spent 1 year just meditating on the energy of appreciation and applying that in life. Am menționat ieri că am petrecut un an de zile în care am meditat la energia aprecierii și am aplicat-o în viață. When that job was complete, that assignment, Când acea misiune s-a încheiat, I spent the next 5 years in meditation am petrecut următorii 5 ani în meditație with one intention, cu o intenție and that was to experience care a fost să the experimentez deepest currents cele mai profunde curente of the purest flows of love. ale fluxului celui mai pur al iubirii. That love that brought all of creation into being. Acea iubire care a adus la viață întreaga creație, That love that gave birth to the light. care a dat naștere luminii And that light that carries the key codes of operation for creation. și acea lumină care are codurile de funcționare ale creației. Because beyond that light is that love. Căci dincolo de acea lumină este acea iubire. What an interesting exercise. Ce exercițiu interesant. What if this is all you did now in Romania for a while, if you haven't bathed yet fully in the currents of that true pure love? Cum ar fi să faceți asta în România pentru o perioadă dacă încă nu v-ați scufundat total în acea iubire pură, That forgetting everything else, care a început totul, you come back to the truth of what all spiritual teachings are about. ajungeți la esența despre care vorbește fiecare învățătură spirituală. Before the books were written, Înainte să fie scrise cărțile, before the dogma was shared, înainte să fie împărtășită dogma, before all of this was captured into stories and words, înainte ca toate astea să fie capturate în cuvinte și povești, to go beyond that, să mergeți dincolo de asta, beyond the mantras, dincolo de mantre, beyond everything, dincolo de tot, and just go into that pulsation of the purest ocean of love. și doar să intrați în acea pulsație a celui mai pur ocean al iubirii. It's so interesting when a human being sets that intention. Și atât de interesant când o ființă umană își setează acea intenție, It's almost as if all the realms, all the angelics, all these holy beingness cry, Hallelujah. e aproape ca și cu toate tărâmurile, toți îngerii și toți cei sfinți plâng Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Here is a human beingness Iată o ființă umană who wants to go deep, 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 deep back to the truth of their existence. care vrea să meargă profund, profund, profund înapoi la adevărul existenței And sale. it's a heart request that cannot be denied Și e o cerere a inimii care nu poate fi negată, because it's our birthright. pentru că e dreptul nostru din naștere. But my Indian guru once said to me, Dar gurul meu indian mi-a spus odată, and to the 10,000 people that were in the audience listening to him, și celorlalți 10.000 de oameni din audiență care îl ascultau, he said, you know, I can be on stage mi-a spus, știți, eu pot să fiu pe scenă, talking about the deliciousness of an apple. să vă vorbesc despre cât de delicios e un măr. But if you've never had an apple, Dar dacă voi n-ați mâncat niciodată unul, you don't know. nu știți. It's just words. Sunt doar cuvinte. You have to take an apple Trebuie să luați un măr and bite it și să-l mușcați and feel its juice și să-i simțiți sucurile and feel its crunchiness și să-i simțiți and feel its textura flavor. și aroma. And then you know. Și apoi veți ști. The rest is just an idea, Restul sunt doar idei. a field of opportunity. E un câmp de posibilități. So many of you I know here, you have also dived deeply into this field of this pure pulsation of love and been reborn within it. Mulți pe care vă știu aici, ați fost foarte profund în acea pulsație a iubirii și ați fost renăscuți în ea. And the beauty of this is we can be reborn every moment. Și frumusețea acestui lucru e că putem fi renăscuți în fiecare moment. Everything from before, Totul dinainte, every moment of your existence, fiecare moment al existenței tale, it's done, s-a încheiat. complete. Complet. Your past has no more influence over you than what you choose to give it. Trecutul tău nu mai are nicio influență asupra ta decât aceea pe care tu alegi să o dai. And right now, Și acum, brand new moment, e un moment nou-nouț. an opportunity to be completely reborn, O ocazie să fii complet renăscut, immersed, scufundat, infused, infuzat
with the magnificence of our own divine beingness. cu măreția propriei noastre ființe divine.